Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii ianuarie, perioada cuprinsă între 19 până pe 25 ianuarie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Pentru această lectură am decis să folosesc zarurile astrologice și să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Pești în săptămâna 19-25 ianuarie 2026. Și avem Capricorn, avem casa a 8-a și bineînțeles că l-avem și pe Mercur. Dragilor, dragi, casa 8-a, se pare că se pot produce schimbări de organizare, schimbări foarte practice, în care nu vă veți asuma un anumit risc. Și mai ales dacă acest risc vă ridică multe semne de întrebare. Și să știți că veți fi foarte hotărâți. Nu veți da, mai ales cei care aveți poate și un ascendent în Capricorn, cu atât mai mult, veți fi foarte deciși și eu aș spune că vor fi anumite limite pe care nici voi nu le veți încălca, dar nici nu veți permite altora să le încalce. Iar ăsta va fi, cum să spun eu, se va vedea prin modul vostru de a comunica și cum veți procesa voi informația și cum vă adaptați acelor situații care, dat fiind că avem casa 8-a, ne vorbesc în mare parte de banii celuilalt, finanțele perechii, poate finanțele unei alte persoane, poate vis-a-vis de anumite moșteniri, poate pur și simplu vă dați seama că sau vă gândiți mai mult, să activează acel instinct de supraviețuire vis-a-vis poate de o moștenire, de niște finanțe care nu sunt neapărat ale voastre. Cum de asemenea putem vorbi și de viața voastră la nivel intim, sexual, da? Pasional. E posibil în această săptămână să aveți parte de niște schimbări foarte importante. Foarte importante la nivel de sprijin financiar. Niște bani care vin din altă parte. Nu-i dețineți voi. Care, cum am mai spus, poate să aibă legătură cu moștenirea sau poate să aibă legătură cu perechea voastră. Vor fi niște experiențe și niște situații cu foarte multă intensitate emoțională. Dar, cum am mai spus, zic că o veți face destul de echilibrat, dat fiind că avem și vărsătorul aici și, așa cum am mai spus, va apărea foarte mult această energie practică în care vei fi foarte precaută și în comunicare în mod special și la drumurile scurte pe care voi le aveți de făcut. Nu știu de ce apare implicarea unor membri din familie, nu știu că sunt frați, că sunt surori, o situație care poate implica aceste energii și care poate să aibă legătură cu banii. Dar, cum am mai spus, veți fi destul de precauți, destul de strategi, aș spune, atât în acțiune cât și în comunicare. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în
săptămâna 19-25 ianuarie. Ia să vedem. Da, se pare că e ceva legat de trecut. Este ceva legat de o situație din trecut, de persoane din trecut, de relații din trecut, dar nu din trecutul apropiat, mare atenție. E vorba de trecutul îndepărtat sau foarte îndepărtat. Că e vorba de o proprietate din trecut, că e casă părintească, că e o situație, de exemplu, din locul în care voi poate ați copilărit, da? Are această legătură. În schimb, avem un as de bâte. Să știți că voi veți face primul pas. De ce? Pentru că, așa cum bine am văzut, veți deveni foarte practici. Foarte practici, este o combinație, aș spune, destul de bună, pentru că voi sunteți o energie de apă și aici avem energia Capricornului care este de pământ. Știți cum e apa cu pământul? Apa hrănește pământul, dar toate trebuie să fie echilibrate, pentru că atunci când una vine, se dezechilibrează, nu? Apar inundațiile, nu mai face bine nici apa și nici pământul atunci când se prăvăle. Da, este ce se dezechilibrează nu e bun, da? Ca să nu o dau în alte discuții. Avem totuși aici un as de bâte care îmi spune că este un moment important, într-adevăr, în această săptămână, să zic așa, un moment cheie, în care ori ai o idee foarte bună, ori ai parte de un început destul de promițător, dar mare atenție, cu acest 9 de bâte, aș spune că trebuie să finalizezi în prima dată ceea ce tu ai început. E ca și cum ai spune, nu pot începe altceva nou până nu finalizez o situație mult mai veche. Haideți să o luăm așa pe porțiuni. Pe parte profesională, de exemplu, putem vorbi de destul de multă creativitate, da? Și mai ales pentru cei care sunteți în căutarea unui job. E posibil să vi se facă o ofertă, dat fiind că avem și un as de bâte, o ofertă bună, să știți, nu e ofertă rea. Nu știu, că vine cineva cu o propunere și zice, uite, hai să facem o firmă împreună, da? O viziune nouă, foarte promițătoare, da? Ceva nou, pozitiv, pe plan profesional, care vine în viața voastră. Doar că cumva trebuie să finalizați, înainte de a începe acest proiect, voi trebuie să finalizați ceva la care cumva lucrați de foarte multă vreme și sunteți pe ultimii pași, ca să spun așa. Poate că unii, de exemplu, ideea asta la care voi lucrați, sunteți, cumva erați pe punctul de a o finaliza, se va mai amâna un pic din cauza poate a unei negocieri destul de dificile sau a unor tensiuni. Tensiuni create posibil, nu este obligatoriu, ori de o energie din trecut, ori de o situație din trecut. Dar, cum să spun, nu e de nerezolvat, doar că te mai amână un pic. Așa că nu vă dezamăgiți și lucrul ăsta se vede cu Capricornul din zarurile astrologice. Pe partea asta a banilor, aș spune că banii sunt șanse pentru cei care desigur se regăsesc cu acest mesaj să vină dintr-o situație, cum am mai spus, din trecut, că e, nu știu, poate vreo moștenire, poate a cerut voi vreun
vreți să faceți un împrumut și luați în calcul, domne, până să mă duc la bancă, ori mă apuc și vând ceva de valoare, antic, vechi, care să aibă o valoare, sau mai bine încerc cu prietenii, cu prieteni vechi, cu familia, și abia pe urmă cumva mă arunc să fac vreun împrumut la bancă. Din câte văd eu aici totuși, dar fiindcă avem un 6 de cupe și un as de bâte, tind să cred, să intuiesc că e vorba totuși de niște bănuți relaționați cu moștenirile. Da, o încasare de bani dintr-o moștenire, dar pot să fie, nu știu, cum am mai spus, și bani din bunuri de valoare care să vă ajute. 9 de bâte nu vor veni atât de repede. E ca și cum ți se confirmă ceea ce tu aștepți, dar nu vor veni atât de repede în așa fel încât să te ajute, nu știu, să achiți o cheltuială importantă. Da? Va mai dura un picuț până să ajungă la voi. Dar perioada asta de timp, posibil după ce primiți această confirmare, pentru că aici e și foarte multă acțiune, puteți primi un mic sprijin până să se definitiveze respectiva situație și voi chiar să primiți acești bănuți. Pe partea asta a vieții sentimentale, dragilor, cei care sunteți într-o relație, nu știu de ce, aici trebuie să fiți un pic atenți. Și când spun acest lucru, îl fac prietenește. De ce? Pentru că e posibil să apară energii din trecutul vostru, foste, din trecutul îndepărtat, care să vă cam dea lumea peste cap. Pentru unii dintre voi. Atât pentru cei care sunteți într-o relație, cât și pentru cei care sunteți singuri. Asul de bâte ne poate vorbi de o atracție fizică foarte mare. Nu neapărat de sentimente, mare atenție, ci pur și simplu atracție, o chimică, fizică, sexuală, senzuală, pasională. Și cam atât. Este conjunctura în care au căzut aceste cărți, și eu trebuie să vă spun acest lucru, să luați mereu în calcul, tocmai de aceea am văzut, nu vă asumați riscuri inutile. Fiți precum Capricornii, care, cum să spun eu, își canalizează, sunt foarte practice și ia în calcul multe lucruri. Tocmai de aceea încercați să vă puneți întrebarea, domne, de ce respectivul sau respectiva totuși nu am rămas împreună? De ce poartă această denumire de fost sau de fostă? Puneți-vă această întrebare înainte de a vă acoperi această atracție. Este și cu nouă ăsta de bâte aici, eu aș spune că pentru cei care sunteți într-o relație, să știți că acest personaj care vine din trecut nu vine degeaba. Și e posibil să aveți mici tensiuni în relație unde atâta timp cât există iubire, atâta timp cât există principii sănătoase pe care voi v-ați construi relația, este un moment bun în care efectiv atât voi cât și perechea voastră să vă apărați relația. În special cei care au o relație de ceva vreme. Da? Dar, cum am mai spus, un pic de atenție.
Pentru cei singuri, aici lucrurile stau destul de clare, cam aceeași istorie cu mici diferențe. Apariția cuiva din trecut. Apariția cuiva din trecut care vine hotărât vine să aibă cu voi un nou început, dar, cum am mai spus, nu neapărat emoțional, nu știu dacă e ceea ce vă trebuie vouă. Fiecare știe de ce are nevoie. Dar este o atracție fizică foarte intensă. Dar, bineînțeles, vine acest 9 de bâte și aș spune că e... Nu știu dacă voi sunteți deja implicați sau sunteți interesați de altcineva, cei singuri, mare atenție. Poate că voi deja sunteți interesați de altcineva și brusc apare această energie din trecut care vă atrage din punct de vedere fizic. Depinde foarte mult de voi ce alegeți să faceți. Cât de practici sunteți, câtă energie capricorniană veți pune în acțiune. Va depinde foarte, dar aceeași întrebare. De ce această energie din trecut totuși a ajuns să poarte această titulatură de fost sau de fostă? Pentru că voi deja ați investit niște sentimente, ați investit niște lucruri într-o anumită persoană de ceva vreme, ca să o cuceriți, ca să fie lângă voi. E ca o provocare, să știți, dar e o provocare care vine pe fondul ăsta pasional, chimic. Depinde foarte mult de voi, să știți. Eu, cum am mai spus, tarotul nu condamnă, tarotul nu obligă, prezintă energiile, dar depinde de voi, de liberul vostru arbitru, de ce decideți să faceți cu aceste energii. Haideți să vedem și ce mesaj divin am pentru voi, dragilor din Pești, în această săptămână, 19-25 ianuarie. Uite ce să vezi, cum a căzut îndrăgostiții. Spune așa: îmbrățișează iubirea adevărată și profundă. Fă alegeri din inimă. Trebuie să vă spun că va fi o săptămână în care, așa cum bine am văzut cu Casa 8, schimbări importante și mai ales pe planul ăsta, cel puțin această carte vorbește de planul ăsta un pic mai mult emoțional, să zic așa, o decizie importantă. O decizie importantă între două situații, două relații, două energii. Nu știu, trebuie să luați în calcul cât de deciși sunteți la a face schimbări în viața voastră într-un mod cât mai rapid, pentru că lucrurile totuși se vor desfășura destul de rapid, sau eu aș mai spune că se va urgenta totuși, se va urgenta luarea unei decizii între, cum am mai spus, două situații, două persoane. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva. Zodia Gemeni. Există într-adevăr destul de multă sensibilitate, dar să știți că nu va fi ușor. Nu va fi ușor, vă va fi destul de greu să vă decideți, pentru că există și factori emoționali. Dar nu știu dacă, știi cum e? E ca și cum mintea vă spune nu, dar inima parcă îți spune încearcă sau da. Va fi nu va fi destul de ușor de ales. Eu zic că și probabil că mesajul divin este tocmai acela.
să îmbrățișezi adevărata dragoste, adevărata iubire la un mod cât mai profund. Iar deciziile și alegerile pe care tu le faci, să le faci din inimă. Deci, practic, să faci ceea ce simți. Cu asumare, bineînțeles. Pentru că e totuși zodia Gemeni. Nu? Nu știu, poate că această săptămână, cum am mai spus, poate implica și călătorii. Călătorii și curiozități. Curiozitate destul de mare. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această nouă săptămână de ianuarie. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Să aveți o săptămână minunată, plină de tot ce vă doriți. Și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.